Mâna ta ne-a mângâiat, vorba ta ne-a legănat. Am crescut cu alți copii, dă seama, lângă pomul cel rotat. Bună ziua, mă stimată, și bine v-am găsit! Noi suntem de la compania Flori cu surprize și cineva prin intermediul nostru a făcut o surpriză. Căci astăzi sunteți o măgearte și împliniți o vârstă frumoasă. Și în primul rând pentru dumneavoastră avem acest buchet de flori să vă bucure sufletul. Așa, aici aveți o tortă dulce și gustoasă ca să înducească inima dumneavoastră. Mulțumesc! Și sigur că o șampanie care serviți în cinstea sănătății dumneavoastră. Dar vreau să vă întreb dacă vă dați seama de unde vine surpriza. Păi, cred că de la copilaș. Care sunt departe și nouă posibilitate să fie în aceste momente. Ei sunt departe, dar eu cred că ei sunt cu gândul și cu inima acasă. Cu siguranță, căci surpriza vine din partea copiilor, nororilor, ginerului și nepoțelului. Ați împlinit o vârstă frumoasă, 56 de ani, mulți ani înainte, în primul rând. Și vreau să vă citesc din partea lor și câteva cuvinte care m-a rugat să le recit. Dragă noastră mamă, brațele tale au fost mereu deschise pentru noi toți când am avut nevoie de o îmbrățișare. Mamă, îți dorim să fii răsfățată de soartă, așa cum ne-ai răsfățat pe noi în copilărie. Îți dorim ca viața să-ți dăruiască cele mai plăcute daruri, așa cum ne le-ai dăruit tu nouă. Mereu ai fost cea care ne-a sprijinit și ne-ai oferit un sfat bun. Puterea și dragostea ta ne-au dat aripi și ne-au învățat să zburăm. Iubita noastră mamă, felicitări cu această frumoasă zi. Iartă-ne pentru toate cuvintele jignitoare și să știi că noi te apreciem și te iubim. Ești cel mai minunat om din toată lumea. Ești cea mai gingă și cea mai frumoasă. Ne-ai sprijinit întotdeauna. Te-ai bucurat cu sinceritate de toate succesele noastre. Iar noi, la rândul nostru, te vom răsplăti cu ajutor. Să știi că te iubim la infinit și îți mulțumim pentru tot ce ne-ai învățat. Ne cerem scuze că nu suntem azi alături de tine, dar de departe îți ducem dorul toți și sperăm că în curând ne vom revedea. Să ne fii sănătoasă, să zâmbești mai des și să nu ai motive de supărare. Pentru tot și pentru toate, mulțumim din suflet, mamă. La mulți ani, cu mult drag și respect, copiii, nororile, ginerele și nepoțelul. Mulțumesc mult, mult, mult! Sunteți dulci dumneavoastră că ați venit cu florile, dar sunt mai dulci copilașii. S-au gândit acasă. Le transmiteți chiar un mic mesaj, un semn de mulțumire. Măi băieți, vă mulțumesc din suflet de gestul care l-ați făcut. Să știți că acasă sunteți întotdeauna așteptați. Poarta și ușa e deschisă întotdeauna pentru voi. Vă așteptăm cu tata acasă, când ați fi posibil, drumul cunoașteți. Și vă mulțumesc mult, mult, mult. Vă doresc sănătate, Dumnezeu să vă păzească acolo unde sunteți și toate cele bune. Tu ne-ai învățat un grai, tu ne-ai dăruit un plai și-am plecat cu el în lume. Mamă,